Începe așadar CFR Cluj Astra. O partidă importantă între două dintre formațiile bune ale campionatului. Lovin, Teixeira, excelent, controlează balonul Teixeira, o pasă pentru Daniel Niculae, scapă Niculae ușor lateral, Niculae, gol! Gol Astra! Minutul 9, un contraatac foarte rapid, inițiat de Teixeira. Ce fază a făcut Filipe Teixeira, care dă o pasă extraordinară și Daniel Niculae nu a reușit să-și facă loc pentru a lovi cu interiorul la colțul lung, dar a tras cu exteriorul. Poziția, eu zic că este una regulamentară. Iată preluarea lui Niculae. Mâna pe el Larie, dar nu prea ușor. Aici o pasă pentru Iacolis și e penalti. Dacă nu e gol, e penalti. Este lovitură de la 11 metri. Cartonaj galben acordat de Lucian Rusandu lui Silviu Lung. Cer cartonaj roșu, sau mă rog, cer gol, cred. Cer gol cei de la CFR, dar Rusandu a apucat să fluiere când mingea era în aer. S-a auzit fluierul arbitrului, ușor neinspirat aici Lucian Rusandu, pentru că putea să lase faza să curgă. A fluierat prea repede, asta îi explică lui Thiago Lopez. Am fluierat când mingea era în aer, neinspirat, pentru că golul e mai important. Iată o pasă excelentă a lui Petrucci. Ieșire inoportună aici a lui Silviu Lung. Cristian Lopez și este 1-1. Reușește să marcheze. Silviu Lung a deviat mingea, însă nu a putut să o împiedice să intre în plasă. Al treilea gol al lui Cristian Lopez. Cel care a marcat și la Târgu Jiu, iată că marchează și acum. Un început frumos de partidă între CFR și Astra. Dezamăgit probabil și Mudică, un gol încasat prea ușor al lui Silviu Lung. Aproape de pe loc a bătut Cristian Lopez, a dus cu pași mărunți. A tras destul de moale. Este blocat. Preluarea lui Teixeira. Are doar pe Daniel Niculae la finalizare. Și e penalti. Nu, se dă galben pentru simulare. Deși mie mi s-a părut fault. Teixeira îi arată că i-a fost scoasă gheata din picior. A fost descălțat Teixeira. Adevărul e că gheata nu iese singură din picior dacă nu ești călcat. E o dovadă clară în acest sens. Și galben pentru Teixeira. Mie mi s-a părut fault. Și lovitură de la 11 metri. Da, îl calcă. Teixeira încearcă să se debaraseze de Petrucci. Centrarea lui Vangheli și Niculae. Ratează Daniel Niculae. Mincă, iese greșit. Niculae Lonu. Excelentă centrarea lui Vangheli. Cred că cea mai bună centrare dată de albanez. Cu intrarea lui Alibec, deocamdată greșește Fabricio și Iacolis este pus în curs aici de Bud. Se răsucește pe lângă Fabricio și e penalti. Oros îl blochează pe Iacolis. Oros vede cartonașul galben. 11 metri pentru CFR Cluj. La prima vedere a apărut penalti. Iacolis este un jucător rapid. Diferență de talie între cei doi. Lopez. Și este gol! 2-1 pentru CFR Cluj. Echipa lui Vasile Miriuță trece în față. Tot din penalti. La acest scor CFR-ul
ajunge la +2 în clasament. Dar mai este mult de jucat din această partidă, pentru că replica Astrei nu va întârzia să vină. Pusă de Oros, Iacoli scade, apoi Oros se prăbușește peste el. Pasă printre Teixeira, Lovin și e penalti. E penalti pentru Astra. Nascimento îl faultează pe Lovin, care știe să cadă la această fază perfect. Nitie și Lovin care îi pune piciorul în față. 68. Săpunaru apără Mincă. Ioniță retrimite în careu, respinge Larie. Cește Săpunaru, a intrat rău în meci Cristi Săpunaru, contraatac pentru CFR. Thiago Lopez, gol! Thiago Lopez judecă foarte bine aici. Ia mingea pe piciorul său mai slab, dar prinde un șut perfect. Am văzut aseară o situație de 1-1 în derby cu Dorin Rotariu, care era 1-1 cu Mitrea și în loc să... Larie. Fanionul rămâne jos, preluarea aici a lui Bud, scoate Silviu Lung. De văzut o reluare, nici vorbă de offside. Protestează degeaba Junior Moraes, chiar el l-a ținut în joc pe Cristi Bud, a plecat de lângă el. Da, aici însă se vede calitatea jucătorului. De 2 ori să fii singur cu portarul. Pune cu noroc la minge, nu vie, scoate bine pentru Păun în careu, Nascimento și e penalti. E penalti clar. Galben pentru Vangheli. A fost penalti. A treia lovitură de la 11 metri pe care o primește CFR Cluj. Se poate înregistra cea mai mare diferență dintre cele două echipe. Foarte frumos Nascimento. Penalti foarte clar. Iată. Și este gol. 5-1 pentru CFR Cluj. Corecție severă suferită de Astra. Și ceea ce au făcut jucătorii lui Șumudică nu se face. Au cedat complet după 3-1. Lucianu Sandu pune capăt acestei partide. CFR se impune cu 5-1.